Bine v-am găsit, dragi prieteni ai basketului, suntem Emil Hosu Longin și Radu Abramescu, meciul cu numărul 4 al finalei din Liga Națională de Basket. Mureș versus Oradea este 2-1 la general pentru orădeni și astăzi se pot da medaliile de campioni. O partidă foarte tare, așa cum au fost toate de până acum, o serie echilibrată, 1-1 la Oradea, 1-0 pentru orădeni la Târgu Mureș. O serie care se poate duce într-un decisiv, care se va juca pe malul Crișului. Orădenii aproape să închidă această serie în cazul unei victorii, sunt campionii României. Mureșul speră la un succes care să-i mai dea o șansă în deplasare în acest final incandescent al Ligii Naționale. Iată, ca de obicei, fanii în alb la Târgu Mureș, în junglă, o atmosferă foarte bună pentru gazde, este și galeria orădenilor prezentă la acest meci. Revenit cu 55 pe tricou Will Franklin, după ce în partida trecută a împrumutat tricoul lui Baraci cu numărul 20. Probabil nu avea culoarea respectivă la el și a luat tricoul de la Baraci. 85-79 pentru Oradea în prima partidă, apoi 71-77, 81-72 în ultima partidă. O partidă cu extrem de multe mingi pierdute. Au fost turnovers la total 20 în dreptul celor de la Târgu Mureș, 18 pentru orădeni. Au contat foarte mult însă procentajele și faptul că Oradea a jucat cu o linie mică, să spunem așa, a jucat fără poziția 5. Practic Zeno era, Zupan era cel mai înalt jucător de pe teren. Iată-l pe Ivan Ivanovici revenit pe teren. El se antrenează de vreo lună și jumătate cu coechipierii, n-a intrat până acum, iată surpriza pregătită de Barnabas Sas Gașpar pentru acest meci. Ivan Ivanovici era practic al treilea antrenor secund, acum pe teren o piesă foarte importantă în spațiul de 3 secunde pentru BC Mureș și o mare surpriză în această partidă, Cristi Achim cu formula standard cu cei doi absenți pe care știe toată lumea. Și cu Sean Barnett, care a arătat foarte bine în această finală. Stoica Grigoraș, Mircea Șerban sunt arbitrii acestei partide cu numărul 4. I-ați văzut pe cei trei. N-au fost mari probleme de arbitraj în acest play-off și cred că e îmbucurător pentru toți fanii basketului acest lucru. Ultimele indicații date de cei doi antrenori. Notătorul Norbert Trandafir va fi cel care va arunca mingea la începutul acestei partide. Angajamentul simbolic de la mijlocul terenului, o inițiativă a sponsorului principal al mureșenilor. De altfel și tricourile albe și albastre sunt de asemenea dat de sponsor. Iată primul 5, Martinici, Fraseniuc, Baro. Ne avem și pe Pașca, Franklin, Mandache și Zeno în imagine. De urmărit duelul în spațiul de 3 secunde, odată cu apariția lui Ivanovici, l-am văzut pe Norbert Trandafir, proaspăt calificat la jocurile olimpice. Pe Zupan pe teren, Barnett, un jucător care recuperează foarte bine, la fel și Zeno, astfel încât orădenii își permit să joace din nou, practic, fără poziția 5, bazându-se pe mobilitate și pe bătaie în spațiul de 3 secunde pentru rebound. Martinici, Baro, Fraseniuc, Gaiovici și Alhaji Mohamed, așa arată cinciul formației pregătite de Barni Sas Gașpar. A aruncat mingea, Norbert Trandafir, Goran Martinici, 20 de puncte la ultima partidă, 14 puncte Alhaji, 12 puncte Goran Gaiovici, de partea cealaltă 25 de puncte a avut Zeno, 18 Sean Burnett, cei mai buni marcatori. A fost practic cel mai bun meci făcut de Zeno în acest play-off și prima posesie aparține oaspeților. Martinici, cel care are 16 puncte în medie pe partidă și în meciul trecut a fost principalul realizator, 20 de puncte
schimbă cu Frasenyuk, pătrunde Frasenyuk, scoate pentru Mohamed. Aruncă cu panoul, ratează, recuperează Baru și bagă mingea în coș. Da, am văzut chiar de la această primă fază că se încearcă să se joace post-up cu jucătorul mai mic, cu Mandache. Vom vedea dacă vor reuși multe puncte din aceste mismeciuri. Aruncarea de două puncte scurtă, un airball recuperează în doi timpi basketbaliștii de la Târgu Mureș. Goran Martinic lasă la Gajovic, care face fenta, a fost aproape de pași pornire, intercepția lui Mandache. Franklin merge bine mingea în tranziție ofensivă, Mandache rămâne singur cu panoul. Foarte bun în meciul trecut, 12 puncte, 6 recuperări, 3 pase și 3 intercepții pentru Mandache, care a fost, putem spune, factorul decisiv în victoria obținută de Oradea. Zino, 25 de puncte. O partidă în care gazdele au ratat enorm. Au avut 41 de aruncări ratate din 66. Se duce perfect Uzi Baro pe partea dreaptă, dar ratează cu panoul. A pus mingea alături. Ratează acum și Burnett stop shoot-ul cu panoul din apropiere. Sunt emoții, e normal, spuneam din acest moment, se joacă practic cu medaliile pe masă, ar fi ultimele două partide, suntem în meciul al patrulea, vă reamintim, 2-1 pentru Oradea la general, Al-Hagi aruncă, ratează, prinde micuțul Franklin. 10-36 din spatele semicercului în meciul trecut pentru BC Mureș, o echipă care are peste 34% în acest sezon. Da, e adevărat că Oradenii au avut 9 din 20 în planul aruncărilor marcate. Procentajele au fost mai bune, dar ca număr tot acolo au fost. Ratează Zino, se înalță Franklin și recuperează peste Martinic. Gajovic e atent și reușește să țină mingea în teren pentru Târgu Mureș. Mohamed în 3 contra 2. Mohamed, bună pasa pentru Uzi Baro, care scapă însă și este faultul lui Martinic la Mandache. Foarte bine au jucat contraatacul în meciul trecut, Oradenii. BC Mureș, fără precizie la aruncări, chiar dacă a dominat categoric lupta sub panouri, 42 de recuperări, n-a reușit să obțină măcar un final foarte tensionat, pierzând 72-81. Atacă Barnett, cel mai bun jucător la media de puncte și la media de recuperări de la... Foarte bine a ghicit această fază Martinic. A venit la dublaj ciupind mingea din fața lui Zupan. Iată-l pe Martinic în mismeș cu Zupan. Nu-l depășește, aruncă peste mâna lui. Ratează, recuperează însă Frasenyuk. Frasenyuk în post-up cu Barnett. Frasenyuk, semicârlic de dreapta, scurtă aruncarea. Zino ciupește mingea până la Franklin. Încă un fault. Se ciocnește Barnett cu Gajovic. 3 minute și 10 secunde jucate, doar 2 coșuri în acest meci. Interesantă declarația lui Cristi Achim, nu câștigă echipa care are 2 victorii în această finală. Zupan marchează de afară. Zupan, jucător de mare experiență, care vine cu acest plus, cu aruncarea de la distanță, poate juca cu ușurință și cu spatele la coș, dar are și mână bună de afară. Martinic. Scoate pentru Gajovic, trage și ratează Gajovic, dar recuperează faultă a lui Miha Zupan, fluierat de arbitri. Mircea Șerban a fost cel care a fluierat. Repune Al-Hagi Mohamed, foarte simplă repunerea, dar ratează Frasenyuk. Acum Franklin. Apare bine Barnett, care pătrunde, faultează același Frasenyuk. Cred că este a doua greșeală personală, da, a doua pentru el. Și vor fi 2 libere pentru Sean Barnett. Da, Barnett avea spațiu să arunce de la semidistanță, simplu. A preferat însă o acțiune cu contact pentru a scoate fault. A gândit bine faza, dar pune mingea alături și el. Spuneam că se simte oarecum tensiunea, Emil. S-a ratat din apropierea inelului din situație clare. A ieșit Frasenyuk, a intrat Puștacvar în afara lotului pentru acest meci, Jurevicius și Montreal Scott. Jurevicius ca să-i facă loc evident lui Ivanovici.
12. Mureș are 8 străini în lot. Ca de obicei, este foarte multă lume la Oradea, în Piața Unirii, la acel ecran pe care se proiectează partida pe care o urmărim împreună. Da, ăsta-i semn că România are nevoie de săl mai mare. Avem una la Cluj, dar e deocamdată unică. O sală care va avea 10.007 locuri pentru Europeanul din 2017, acolo unde România va găzdui o grupă. Al-Hagi Mohamed, după blocajul lui Puștavar, face fentă. Gajović, catch and shoot de 3 puncte, marchează Gajović. Un play-off foarte bun, reușit de Gajović. S-a cerut batere de picior la Zino. Continuă atacul pentru Oradea. Zino urmărit de Poiac și faultat. Faultul este jos. A patra greșeală de echipă pentru BC Mureș. Aici intervenția lui Loții Poiac. Intrat pe teren la BC Mureș. Poiac, Puștavar, Al-Hagi, Martinic și Gajović pe teren pentru gazde. Franklin, Zupan, Mandache, Barnett și Zino pentru oaspeți. Zupan în mismatch cu Martinic, scoate bine la Barnett pe semicerc, aruncare ratată, recuperează Mohamed, care împinge mingea până la Gajović. Gajović îl așteaptă pe Martinic. Gajović, mismatch cu Franklin, scapă însă mingea, Mandache împinge pe contraatac la Barnett. Slam dunk-ul lui Barnett, Puștavar face semn arbitrului că au fost pași. Încă o dată acest contraatac. Trage Al-Hagi Mohamed și scrie tripla. Al doilea coș de 3 puncte într-un minut pentru formația gazdă. Tigri răspund cu 6 puncte de la Gajović și de la Al-Hagi Mohamed. Și diferența este minimă. Zino. Zino și Puștavar. N-a putut să obțină contactul americanul. A pasat pentru Barnett, care comite pași. Abatere de pași, foarte bine l-a apărat Gajović. Nu, a fost Al-Hagi Mohamed, Gajović venise la ajutor. Barnett, într-adevăr, abatere de pași, posesie pentru BC Mureș. Martinic, Gajović, Al-Hagi. Martinic, vine floaterul pe care îl știe perfect. E o aruncare cu care Martinic e foarte prieten. 2 puncte pentru el și gazdele conduc. Dar se întoarce rezultatul pentru că Sean Barnett finalizează. Are 6 puncte Barnett din cele 11 ale orădenilor. Martinic, pătrunde Martinic, e faultat din spate de Mandache. A încercat să-i dea peste minge. I-a dat peste mână Andrei Mandache. A doua greșeală de echipă pentru CSM, CSU Oradea. Iese Zino. A intrat numărul 20. Baraci. Baraci, da. Baraci după pick and roll cu Zupan. Baraci pătrunde, scoate la Barnett. Zupan blochează Gajović. Și se fleră fault ofensiv la așezarea blocajului. De revăzut această fază. Și Baraci era anunțat ca fiind indisponibil. Da. Iată-l refăcut și în teren. Da, e fault. Faultul lui Zupan. La Zupan. Așadar, Barac și Ivanović, surprizele celor doi antrenori. Iese Zupan de pe teren și intră la oaspeți Uroș Lucic. Frumoasă acțiunea lui Goran Martinic, scutură plasa Martinic. Și este timeout. Thank you.
Avem iată și imagini din Piața Unirii. Multă lume așezată în fața ecranului gigant. Toată lumea a ridicat mâinile. Imagini superbe. Basketul este un sport iubit în România și, așa cum spuneam, avem nevoie de săli mai mari. Da, avem nevoie de săli mai mari, avem nevoie de săli mai bune, de săli moderne, mai ales în Transilvania, acolo unde, iată, basketul e la putere. O finală 100% ardelenească între Oradea și BC Mureș. Am văzut astăzi pe Digi Sport 2 o sală frumoasă, sala Dinamo, cu mulți fani bucuroși pentru că handbaliștii câștigă după mult timp titlul național, handbaliștii dinamoviști. Am văzut anul acesta Steaua în polivalent, în Eurocup și în play-off. Vedem Clujul, bineînțeles, în acea sală ultramodernă. E un sezon special pentru jocurile sportive. Handbalul și-a mutat campioanele la București, atât la fete cât și la băieți. Basketul va avea o campioană din Ardeal la 5 ani după câștigarea acelui titlu de Cluj, după o dominație categorică timp de 12 ani a ploieștenilor. Și aici vom avea o campioană în premieră pentru basketul românesc. Super pasă dată de Alhagi Mohamed pentru Poiac. Da, am văzut o pasă decisivă mai devreme și pentru Lucici. Două faze de basket rapid. 17 la 13. Franklin pentru Mandache. Mandache ajutat de blocajul lui Lucici. Mandache continuă, se blochează acolo. Scapă mingea Mohamed. Interceptează Mohamed. Se încurcă și el în tranziție ofensivă. Alunecă Mohamed. Încearcă să scoată pentru Gaiović. A reușit. Gaiović scapă mingea afară și lovește și pe Mandache. Victimă colaterală în faza asta, Andrei Mandache. Unsprezece secunde, cred că mai sunt, din acest atac. Iese Mandache. Nu sângerează, așa cum am avut prima impresie. Trage Poiac de 3 puncte. In and out, recuperează Lucici, jucătorul care prinde aproape 4 mici pe meci. Franklin acum. Gaiović în fața lui, Lucici la blocaj. Baraci pentru Barnett. Barnett 1 la 1. Pasă excelentă pentru Baraci, care este faultat pe aruncare de Gaiović. Două libere. Mandache chemat din nou de Cristi Achim la schimbare. A fost fault. A fost fault Gaiović. A coborât cu brațele pe Baraci. Două aruncări libere. Prima scurtă lui Nemanja Baraci. Scorul rămâne 17 la 13. Două minute rămase din acest prim sfert al partidei cu numărul 4 din final. Gaiović pentru Martinici. Martinici pe centru. Martinici scoate până la Puștavar. Puștavar aruncă în capac, minge ținută de Martinici în ofensivă pentru Mureș. Martinici aruncă repede. Gaiović se bate la recuperare, prinde Barnett. Face semn Grigoraș că va opri el jocul, e decizia lui după această ciocnire. Da, lovit peste față cu dosul palmei de Gaiović, fără intenție, Barnett. Gaiović înlocuit pentru că iată pe Florin Nini, antrenorul de la Phoenix Galați. Una din surprizele plăcute ale acestui sezon. Orădenii au trecut cu 3-1 de formația de pe malul Dunării. Da, Florin Nini a fost prezent și la Ploiești, la turneul de promovare. Vă reamintim, CSM Ploiești și Olimpic Baia Mare pot începe sezonul viitor în Liga Națională Masculină.
Minge pierdut acum de Baraci, care s-a ciocnit, care a ciocnit mingea de umărul lui Alhagi Mohamed. Este odihnit Puștacvar și intră Ivan Ivanovici după o lungă perioadă de inactivitate oficială. Ivanovici refăcut, iată-l forțat acum în acest meci. E o armă importantă, Ivan Ivanovici. Alhagi pentru Poiac. Se împiedică Poiac, Baraj. Așa a pierdut mingea Baraj mai devreme, așa o pierde și Poiac. Pasă neglijentă cu pământul, intercepția lui Martinici, care este faultat de Franklin. Multe greșeli în acest multe greșeli, se vede tensiunea, acțiuni încălcite, mult contact, se încearcă să se rezolve fazele individual. 6 turnovers CSM Oradea, în condițiile în care media în acest sezon pentru Orădeni este de 14 pe partidă. A pata greșeală de echipă Oradea, de acum încolo, dacă vor mai fi faulturi, le vom vedea executate la coș. Este o minge pierdută prostește de BC Mureș. Poiac n-a știut acolo exact ce să facă, a vrut să paseze și a dat mingea adversarului. Sincer, cred că ambii antrenori vor ca jucătorii să uite acest prim sfert. Mult prea multe mingi pierdute. Lucici acum în post-up cu Zibaro. Lucici face fentă, scoate aproape de aut, a salvat Barnett. Barnett top shoot de 2 puncte, ratează Barnett, urmărește și marchează Pașca. Pașca a jucat bine în acest play-off. De fiecare dată când a intrat și a ajutat echipa. Foarte bine a urmărit Rareș Pașca, omul care înscrie 3 puncte pe meci, dar e util în apărare pentru CSM Oradea. Martinici caută faultul. Martinici aproape să piardă mingea. O pierde. Atinge tușa în momentul în care era cu mingea în mână. Iată, s-au făcut 7 mingi pierdute și la BC Mureș. Așa este, era afară. Era pe tușa, avea tușa sub el. Și este din nou timeout cerut de Mureșe. Mai avem mai puțin de un minut din sfertul întâi. Okay, guys. Come on. Haji, Haji out. Chuchu. Haide. Okay. Hola, Neo. Hola, Neo. Chuchu. Okay, guys. Okay. Iată-l pe Barney la timeout. Be very aggressive. Facem schimbare de om la fiecare blocaj. Foarte agresiv la purtătorul de minge. Face și o schimbare Barney pentru aceste ultime secunde ale sfertului întâi. Cel mai tânăr antrenor din Liga Națională e în funcție din aprilie versus antrenorul care stă de cel mai mult timp pe banca unei echipe. Cristi Achim, din noiembrie 2009, antrenează CSM CSU Oradea. Să reia jocul. Nu văd timerul. 6 secunde, 6,5 secunde, arăta tabela. E timp de o aruncare. Zino, trece Zino, scoate, trage Barnett. Ar fi fost 2 puncte dacă Barnett înscria. Se închide acest prim sfert cu 17 Mureș, 15 Oradea. Primele 10 minute ale meciului cu numărul 4 din finala Ligii Naționale. Oradea conduce la general cu 2-1.